Bun, hai să-i facem și o eliberare. A plecat ea. S-a dus grunt. Super. Bună ziua, dragii mei. Și bine v-am găsit la un nou video pe canal. Astăzi voi face o partidă de la spinning undeva pe malul Begăi, în sălbăticie, să zic așa, în pustie. Hai să vedem ce vom reuși astăzi. Să îi dăm drumul și să vedem, poate mai avem ceva activitate. Este prima partidă de acest tip, nu de pe canal. Eu am mai pescuit în trecut, să zic așa, la spinning. Am filmat una sau două partide de spinning pe canal, dar nu au fost cine știe cu ce rezultate. Așa că hai să vedem ce va fi astăzi. A avut un atac. Aha, încă unul. Super tare. Ce fain să simt atacurile la. Dragii mei, nu mai pornește GoPro-ul, sper să nu scap telefonul în apă, dar prima partidă a mea la spinning, după clean. Ia și ia ce clean am nenorocit, frate. Ia, ia cât ai? Un 30 și ceva de centimetri. Pe puțin. Super tare. Hai să vedem ce mai prindem. Nu mai pornește GoPro-ul, da? Să sperăm că mai prindem. Hai să facem și o eliberare. A plecat ea. S-a dus grunt. Timpul am prins un clean, nu e liber. Mă duc o țară mai în sus, să zic așa. Să vedem ce. Dacă reușesc să ajung, dar cred că mă duc acolo și cobor de acolo pe malul apei până la mașină. Și gata pe asta. Hai să vedem. De acolo iară pare zonă promițătoare la clean. Apa este destul de rece, dar na, sunt în șlapi. Nu e cine știe ce, dar e rece. Dar da, hai să zicem că mere și așa. Prima lansare acolo. S-a atacat-o. Unde a picat? Apa este destul de rece.
Vin astea mici după. Da, dragii mei, n-am mai avut niciun atac încolo. Am zis că vin și mă plasez aici. Mai încerc de câteva ori, după care mă duc acasă. Pare rău că n-am reușit să surprind trăsătura. Dragii mei, cam asta a fost și cu partida de astăzi de pescuit. Ne vedem la un nou video data viitoare. Îmi pare rău că n-am reușit să surprind niciun atac în direct pe cameră. Am filmat cu telefonul partea aia în care am scos cleanul. Păcat că n-a pornit, nu știu de ce n-a pornit. Îmi tot face în ultima perioadă GoPro figuri, de aia nici n-am mai prea filmat. Ultima lansare. Deci, nu uitați, apăsați butonul de like, să vă abonați la canalul meu de YouTube, asta mă ajută foarte, foarte mult. Vă mulțumesc din suflet pentru tot, vă mulțumesc că alături de mine și să ne vedem cu bine data viitoare. Până atunci vă pup și vă îmbrățișez cu drag și numai bine la toată lumea. Pa, pa!